binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, Mângăitorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte vară de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte vară de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte vară de moarte, miluiește-ne pe noi! Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, Păstorule și Mielule, care ai ridicat păcatele lumii și ai iertat datoria celor doi datornici și femeii celei păcătoase, i-ai dăruit iertarea păcatelor. Cel ce ai dăruit vindecare slăbănogului împreună cu iertarea păcatelor lui. Însuți, Stăpâne, ușurează, lasă, iartă păcatele, nelegiuirile, greșelile cele de voie și cele fără de voie, cele cu știință și cu neștiință, cele cu călcare de poruncă și neascultare, ce s-au făcut de robii Tăi, vă rostiți numele. Și câte ca oameni purtători de trup și vețuind în lume au alunecat de-au greșit cu lucrul, cu cuvântul, cu gândul, cu știința sau cu neștiința, în timpul nopții sau în timpul zilei, sau sub blestem și afurisanie de la arhiereorul, de la preot au căzut, sau înșiși pe sine s-au blestemat, sau cu jurământ pe numele lui Dumnezeu s-au jurat și l-au călcat, sau din mânie, fără socoteală, pe vreunul dintre creștini au furisit, s-au blestemat, sau nebunește au vorbit, s-au osândit, s-au aclevetit, s-au vorbe surcate au vorbit, s-au pismuit, s-au ținut minte răul, ori cu mânie s-au pornit, ori s-au mândrit, ori au viclenit, ori camăt au luat, ori s-au trândăvit, ori în deșert s-au mărit, ori în iubire de argint au căzut, ori s-au îmbătat și-au vărsat, sau la fermecători și vrăjitori și descântători au alergat, sau peste măsură au mâncat, sau cu nesați au fost, sau doar au mâncat, sau desfrânare, sau predesfrânare, sau sodomie, sau în alt chip oarecare au făcut păcatul desfrânării, ori au bătut, ori au vătămat, ori au lovit, ori au scuipat, ori au răpit, ori au furat, sau fără milă și cu scumpete au îngriat pe cineva, sau pe săraci nu i-au mieluit și nu le-au făcut bine după puterea lor, sau în gând au hulit, sau la lucruri necuvincioase și-au adus aminte, s-au opărât, s-au drâmbătat, au făcut, sau pe frații lor i-au scârbit, sau i-au urât, sau i-au mărât. Ori la rugăciune și la cântare stând, mintea lor s-a abătut la alte viclenii și deșertăciuni lumești. Ori ca niște ropânteci lui s-au făcut, sau ce nu se cade au vorbit,
ori pe ascuns au mâncat sau ceva necurat au mâncat, ori cu semeție au grăit sau nebunește au râs, sau frumusețe străine au văzut și cu dânsa și-au rănit inima, ori vorbe deșarte și netrebnice au grăit, ori de păcatele fraților lor au râs și au sândit, iar ale lor păcate și nelegiuiri nu le-au socotit, sau de rugăciune nu s-au îngrijit, sau poruncile duhovnicilor nu le-au păzit, ori s-au lenevit, ori nebăgători de seamă au fost cu cele ce aveau de făcut, ori răbdare n-au avut, sau cu îndrăznire, socotindu-se a fi înțelepți, de șerțăciune au grăit, sau au clevetit, sau altceva rău au făcut. Pentru toate acestea și alte asemenea acestora, știute și neștiute, câte ca niște oameni au greșit robii tăi, frații noștri care sunt de față, iubitorile de oameni, Doamne, miluiește-i și le iartă lor toate. Așa, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, ascultă-ne pe noi care ne rugăm bunătății tale pentru robii tăi, frații noștri, și iartă-le ca unul care nu trimite răul toate greșelile și fără de legile pe care ca oameni le-au făcut sau le-a gândit. Că ei singuri, nevrednici și păcătoși, mărturisesc înaintea împărăției tale că acestea și mai mari decât acestea au făcut. Și pentru mila ta, ascultă-ne pe noi slujitorii tăi și izbăvește-i de chinul cel veșnic. Fă-i moștenitorii veșnicilor tale bunătăți, împreună cu toți care din veac au bineplăcuție, și învrinciște pe dânsi fără de osândă să împărtăși cu înfricoșătoarele și nemuritoarele tale taine, pentru că tu ai zis, Stăpâne, oricât te veți lega pe pământ vor fi legate și oricât te veți dezlega pe pământ vor fi dezlegate și în ceruri. Că tu singur ești fără de păcat și ai puterea ierta păcatele oamenilor și ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Stăpâne atoțiitorule, doctorul sufletelor și al trupurilor, care smerești și înalți, care pedepsești și iarăși tămăduiești, cercetează cu mila ta pe frații noștri care sunt aici de față. Tinde brațul tău cel plin de tămăduire și de doctorie și tămăduiește pe aceștia, ridicându-i din boală, ceartă duhul neputinței, depărtează de la ei toată rana, toată durerea, toată bătaia, toată fierbințeala sau frigurile, și de sunt întrâns și păcate sau fără de legi, ușurează, lasă, iartă pentru iubirea ta de oameni. Așa, Doamne, fii milostiv spre zidirea ta în Hristos Iisus Domnul nostru, cu care bine ești cuvântat, cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeiasca și sfânta, marea și înfricoșătoarea și nesuferită numire și chemare facem spre izgonirea ta, potrivnice, așișderea și certare facem spre pierderea ta, diavole. Dumnezeul cel sfânt, cel fără de început, cel înfricoșător, cel nevăzut în ființă, cel neasemănat în putere și necuprins ca dumnezeire, împăratul slavei și stăpânul atoțitorul, care cu cuvântul bine a întocmit toate din neființă în ființă și care umblă pe aripile vânturilor, acela te ceartă pe tine, diavole. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ. Domnul puterilor este numele Lui.
te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel cu frică slujit și lăudat de nenumăratele ce te cerești de foc și cu cutremur închinat și slăvit de mulțimea cetelor de îngeri și de arhangheli. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel cinstit de puterile ce-i stau împrejur, de prea înfricoșații heruvim cei cu ochi mulți și de serafimii cei cu câte șase aripi, care cu două aripi își acopăr fețele lor din pricina Dumnezeirii lui cea nevăzută și nepătrunsă de minte și cu două aripi își acopăr picioarele lor ca să nu se arde de slava cea negreită și de măreția lui cea necuprinsă cu mintea și cu două aripi zboară și umplu cerul de sigarea lor. Sfânt, Sfânt, Sfânt Domnul Savaot, plin este cerul și pământul de slava lui. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu cuvântul, care s-a pogorât din cer, din sânul Tatălui și prin întruparea cea mai presus de fire și curată din Sfânta Fecioară, în chip de negrei s-a arătat în lume ca să o mântuiască și cu puterea sa cea singură stăpânitoare te-a aruncat din cer și cu totul lepădat te-a arătat. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care a zis mării, taci, liniștește-te și prin poruncă îndată s-a liniștit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care a făcut tină și lumina dărit orbului. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care pe fica mai marului sinagogii cu cuvântul a înviat-o și pe fiul văduvei din gura morții l-a răpit și mamei lui întreg și sănătos l-a dăruit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel ce pe Lazar din morți a patra zi neputred, ca și cum n-ar fi fost mor și nestricat l-a înviat spre mirarea multora. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, cel ce lovit fiind cu palma a stricat blestemul și prin împungerea preacuratei sale coaste a depărtat sabia cea de foc care păzea raiul. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care prin scuiparea preacuratului său obraz a șters toată lacrima de la toată fața. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care a înfipt crucea spre întărirea și mântuirea lumii și spre căderea ta și a tuturor îngerilor de sub stăpânirea ta. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, al cărui glas pe cruce, ca tapeteasma bisericii s-a rupt. Pietrele s-au desficat, mormintele s-au deschis și morții cei din viac s-au sculat. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul, care cu moartea pe moarte a omorât și cu învierea sa a dorit viață oamenilor. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care s-a pogorât în iad și mormintele le-a scuturat și pe toți cei legați care erau ținuți întrânsul, i-a slobozit și la sine i-a chemat, pe care portarii văzându-l s-au spăimântat și cu oastea iadului ascunzându-se au pierit. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care a înviat din morți Hristos Dumnezeul nostru și tuturor a dorit învierea sa. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care cu slavă s-a înălțat la ceruri, la Părintele Său și a așezut de-a dreapta pe scaunul slavei. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care iarăși va să vină cu slavă pe norii cerului, cu sfinții săi îngeri, ca să judece viii și morții. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, care ți-a gătit ție spre chinul veșnic focul cel nestins și viermele cel neadormit și întunericul cel mai din adin. Să te certe pe tine, diavole, Domnul, de care toate se tem și se cutremură, de fața puterii lui, că de neîndura și grozavă este mânia lui asupra ta. Să te certe pe tine, diavole, însuși Domnul cu numele său cel înfricoșător. Înfricoșează-te, cutremură-te, teme-te, depărtează-te, pieri, fugi, tu care ai căzut din cer și împreună cu tine toate duhurile cele viclene, duhul necurăției, duhul vicleșugului, duhul cel de noapte, cel de zi, cel de amiaza zilei și cel de seară, duhul cel de la miezul nopții
morții, Duhul nălucirii, Duhul cel ce iese în întâmpinare sau de pe uscat sau din apă, sau din păduri, sau din trestie, sau din prăpastie, sau din răspântii, sau din trei căi, din băl și din râuri, care cutreier prin case, prin cur și prin băi și vatăm și schimb mintea omenească. De gra plecați de la făptura Ziitorului Hristos, Dumnezeul nostru, și vă depărtați de la robii lui Dumnezeu care sunt aici de față, de la toți și ai caselor lor și de la toți acei care ne-au cerut nouă, nevrednicilor, să ne rugăm pentru dânsii, din minte, din suflet, din inimă, din rărunchi, din simțiri și în toate mădularele lor, ca să fie ei sănătoși și cu totul întreși și slobozi, cunoscând pe stăpânul lor și Ziitorul tuturor, Dumnezeu, care adună pe cei rătăciși și le dă lor pe cetea mântuirii prin baia, prin nașterea și noirea dumnezeescului botez, ca aceștia să se învrednicească de prea curatele, cereșile și înfricoșătoarele lui taine și să se unească cu turma lui cea adevărată, sălășluindu-se în locul verdeață și hrănindu-se la apa odihnei și fiind păstoriți neîncetat cu tuiagul crucii spre iertarea păcatelor și viața de veci. Ca aceluia se cuvine toată slava, cinstea, închinăciunea și marea cuvință împreună cu cel fără de început al său părinte și cu prea sfântul și bunul și de viață făcătorul său Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, Domnul Dumnezeu prea milostivul să vă miluiască. Amin. Domnul Iisus Hristos să vă împlinească toate cerile cele bune. Amin. Domnul cel întru toate puternic să vă izbăvească de tot necazul și de toată boala. Amin. Domnul să vă învețe. Amin. Domnul să vă înțelepțească. Amin. Domnul să vă ajute. Amin. Domnul să vă mântuiască. Amin. Domnul să vă apere. Amin. Domnul să vă păzească. Amin. Domnul să vă curețe. Amin. Domnul să vă umple de bucurie duhovnicească. Amin. Domnul să vă fie sprijinitor sufletului și trupului. Amin. Domnul ca un bun și milostiv și iubitor de oameni să vă dea iertarea păcatelor. Amin. Domnul Dumnezeu Iisus Hristos la ziua judecății să vă miluiască și să vă binecuvinteze în toate zilele vieții voastre. Amin. Ca celuia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea împreună cu Părintele cel fără de început și cu prea sfântul și bunul și de viață făcătorul său Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea într-o adevăr născătoare de Dumnezeu te mărim. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe dumneavoastră și pe toți cei dragi de acasă. Amin. Amin. Să învieze Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii lui și să fugă de la casa lui toți cei ce urăță viețul. Amin. Amin. Plângeai sub cruce,
Maică îndurerată, te-am primit de mamă, noi și lumea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Tu ești steaua mării și ajut să treacă cei care se roagă, nimeni nu se neacă. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. O, măicuță sfântă, te rugăm ferminte să ne asculți de-a pururi marea rugăminte. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Când plângeai sub cruce, Maică îndurerată, te-am primit de mamă, noi și lumea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță, să perim pe cale, căci noi suntem fii lacrimilor tale. Călători pe marea veșnic tulburată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Nu lăsa, măicuță,
oamenilor tale. Tu ești steaua mării și ajut să treacă cei care se roagă, nimeni nu se neacă. Nu lăsa, măicuță, să